Bună tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi face citirea pentru următoarea perioadă până săptămâna viitoare. Voi vedea cât timp voi avea la dispoziție să și prelucrez clipul. Am timpul destul de limitat, drept urmare doar atât pot face pentru moment. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție, pentru sprijin, pentru suport. Vă mulțumesc chiar și celor care îmi dați bătaie de cap și vă anunț și vă informez oficial că am luat hotărârea să vă ignor total. De ce? Pentru că pot și pentru că îmi permit, pentru că știu cine sunt și pentru că nu caut să mai înțeleg nimic care nu are valoare adăugată în viața mea. Timpul îl irosim deopotrivă, atât eu cât și voi. Dacă nu înțelegeți, mergeți pe altă cale, cercetați voi, înțelegeți voi și deschideți voi ochii larg. Nu mirosiți timpul, pentru că eu nu vi-l irosesc pe al vostru. Aveți liberul arbitru dacă să vă uitați sau nu la ceea ce vedeți aici. Bun. Într-o notă pozitivă, excelent, superb, abia aștept cu nerăbdare tranzitele care vor urma în martie. M-am apucat să filmez, dar în ritmul meu, pentru că, vedeți, mă ocup de foarte multe lucruri, am și familie, am și copil mic și așa stau la mine în culise treburile. Am început să filmez zodiile. Sunt importante informațiile de acolo și le aportez așa, ca prin mine. Energia următoarelor 3 zile, să spunem, este să fii observator. Am aici o lună nouă, mai corect, astrologic și astronomic spus, o lună în creștere. Ați văzut ce frumos a văzut pe cer zilele trecute Luna, Jupiter și Venus. Să fiu observator, să văd ce se întâmplă în viața mea sau să am răbdare, pentru că am culoarea roșu care vorbește despre chakra de bază, despre ceea ce este solid, concret, palpabil în viața mea, pentru că, evident, apar schimbări, dar trebuie să fiu și pregătit pentru ele, ca să nu am parte de surprize, desigur. Înfloresc. Lucrurile se anunță promițătoare. Situația pare să capete o culoare mai frumoasă în viața mea, să capăt mai multă claritate. Vedeți cum are părul aici? Sunt antene. Trebuie să mă deschid către frumusețe, către regenerare, pentru că a înflori este parte dintr-un ciclu natural. Am lăsat în urmă, personajul acesta este poziționat cu chipul în momentul prezent, ceea ce a fost, ambele lucruri care au fost, da, stânga-dreapta, îmi sunt deopotrivă potrivite. Trecut, prezent, viitor, totul se întâmplă acum. Înfloresc. Mă uit către ceva foarte bun care urmează să apară în viața mea, dacă nu încurc. Spiritul florilor și 10. Ne întoarcem la acest 10 care mi-a dat bătăi de cap, tocmai de aceea am și simțit să curăț energia de la început și voi continua să ridic vibrația acestor citiri și a canalului. Nu mă interesează să fac așa citiri pe bandă, pentru că nu am ce să fac cu viața mea și cu timpul meu. Este o pasiune, este o chemare, este ceva ce nu pot controla și mai mult decât atât, secret. Nu am planete în semne de pământ. Pentru mine, citirile acestea sunt o rutină, sunt un concret, sunt parte din vindecarea și evoluția mea și o împărtășesc cu voi. Cine vrea să fim aici o echipă, să fim colegi, de suferință, de bucurie, etc., este binevenit. Cine nu, mergeți unde trebuie, unde vă este potrivit. 10. Rescriu acum viața. Pot să o rescriu. Saturn și Pluto vor face niște mișcări colosale pe cer. Generații de acum încolo vor fi influențate de aceste două
Planete gigant și călătoria. V-am spus, plecăm către o nouă direcție. 1 și 9. Atât că numărătoarea începe de la 0, corect, numerologic, iar 1 este magicianul. Manifest un nou drum. Da, evident, fiți cu băgare de seamă, unii dintre voi veți dori să vă întoarceți în trecut, către ceva unde v-a rămas gândul, mintea, sufletul, unde ați rămas blocați. Iar alții dintre voi vă veți folosi de experiența din trecut și vă veți crea o nouă linie temporală. Faceți un salt în conștiință. Și cântec de adormit copiii, de Leagăn, energia masculină. Vedeți, aici are un instrument muzical. Muzica este sunet, sunetul este vibrație, frecvență. Va depinde fix de voi acum cine intră în viața voastră. De intrat cineva în viața voastră, cu desăvârșire va intra, pentru că am aici stele pe cer, care înseamnă direcție. Deci cineva este pregătit să vă intre în viață prin sincronicități, prin coincidențe. Iată că aici și elementul lună în creștere este prezent, ca și aici, da? Voi sunteți cu ochii pe cineva, cu ochii pe o energie masculină sau pe persoana voastră iubită care activează, trăiește din energie masculină. Deci pe cel care a luat o hotărâre care nu a coincis cu a voastră. Ori a decis să plece, ori nu coincid cumva nici gândurile, nici acțiunile voastre cu ale lor. Din nou vedeți cum se repetă temele. Soare și stele. Observ. Observ ce poate veni acum pentru mine în viața mea nou. Din nou, luna în creștere, intuiția mea mă va duce acolo unde trebuie. Prin ceea ce voi face eu, voi ajunge unde trebuie. Dar ajung fie în brațele unui om care îmi va fi partener, amic, prieten, amant, iubit, umăr, stâlp și așa mai departe, fie ajung în brațele unui om care va reproduce, va relua în viața mea tot ce am avut anterior, până când eu mă voi da cu capul de pereți și voi înțelege ce fac greșit și de unde mi se trage această întâlnire cu această persoană. Pentru că doar așa puteți să ieșiți din reciclare, din întâmplări. Până nu ne dăm seama de ce lucrurile se întâmplă în viața noastră, se vor întâmpla la fel, unul la unul. Doar că vor avea alte culori, alte nume și alte prenume. Să-i dăm bătaie. Mă bate gândul să lucrez la un documentar. Încă mă gândesc. Încă analizez. Analizez și cuget pentru că știu foarte multe lucruri și nu știu încă ce să fac public și ce nu. Da, nu voi mai edita și nu voi mai scoate din acest clip aceste fragmente, pentru că de foarte multe ori am tăiat la montaj ceea ce am spus cu gândul că poate oamenii nu sunt pregătiți. Nu decid eu cine este pregătit. Cine este pregătit accesează clipul. Cine nu este pregătit închide clipul. Și cam atât. Atât de simplu. Voi vedea ce fac. Voi gata cu durerea. 3 de spade. 7 de spade. Gata cu durerea. Da, cineva care a fost în energie masculină, pe unii dintre voi v-a vrăjit și v-a vrăjit degeaba și a fost o persoană cu un profil psihologic narcisist care și-a făcut bine doar sinelui, care a fost rece și controlată. Cineva v-a controlat, ați avut poate o interacțiune cu cineva dominant și gelos. Sau cineva care vă controla și ultima felie de pâine și vă chestiona acțiunile.
cineva care a fost foarte puțin deschis aici, cineva care, iată, am semnul peștilor, v-a scos la suprafață traume din subconștient despre care nici măcar voi nu știați că există acolo în copilărie. Pentru alții dintre voi ați avut de-a face și aveți de-a face cu persoane care seamănă foarte mult cu părintele dominant din familia voastră sau cu părintele care a fost stâlpul, a fost autoritatea la voi în familie. V-a trădat, da, v-a trădat pentru că emoțiile sale nu au fost foarte solide. V-a trădat pentru că această relație a fost bazată pe copilării, pe imaturitate. Pentru alții dintre voi v-au trădat și v-au lăsat efectiv și cu copii. V-au lăsat având familie, dar în egală măsură aici, în acest arhetip, sunteți și voi. Voi vă luați copiii și mergeți mai departe către drumul vostru, pentru că există pentru voi iubire aici, în egală măsură. Dacă doriți o reconectare cu această persoană, tonul îl veți da voi. Această persoană va cânta, în sensul că dacă vă concentrați pe această durere și nu o înțelegeți, această persoană revine în viața voastră și va fi miere, lapte, dar se ajunge tot aici. Nu mă credeți, luați cărți profunde și citiți și o să înțelegeți. Nu mă credeți pe mine, eu sunt nimeni. Puteți acum să vă rescrieți relația cu persoana la care voi vă gândiți. Puteți. Dacă vă înțelegeți traumele, înțelegeți ce nu a funcționat acolo, puteți face pace în primul rând cu voi și apoi cu ei. Pentru unii dintre voi vă vor rămâne alături, pentru alții dintre voi vor pleca, pentru că așa trebuie să se întâmple. Avem judecata, iată. Cineva caută să înțeleagă, a fost un turn aici între voi și un eremit, cineva a căutat să înțeleagă, continuă, energia susține, este consecventă, ca și în citirile anterioare. Cineva caută să înțeleagă. În primul rând, pentru voi acum este important să vă treziți din visare, din nebuloasă, să înțelegeți ce vreți. Măi, eu îl vreau și îl aștept pe omul ăsta. Pentru cei care îl vreți și tot sperați, deși omul ăla e departe la viața lui, etc., indiferent ce se întâmplă cu el, aici veți rămâne în somn veșnic, într-o noapte a minții, nu veți înțelege nimic, nu puteți să faceți niciun pas înainte. Pe de altă parte, aici este divinitatea care spune, trezește-te suflet, meriți. Nu te-ai născut să suferi, te-ai născut să fii iubit, te-ai născut să fii împărat, suveran pe viața ta și să-ți atragi împărăția, să-ți atragi împărăteasa. Iată, faetonul, se deschide un nou circuit energetic, un nou portal energetic pentru voi. Cineva vă așteaptă, stă cu minte și vă așteaptă și veți avea o surpriză foarte mare să vedeți cât de iubiți puteți fi, cât de apreciați puteți fi, cât de stabili puteți fi. Dar dacă voi îndepliniți condițiile pe care trebuie să le îndepliniți, să vă faceți favorurile vouă înșivă, să vă faceți treaba cu sufletul vostru, turnul, veți avea un soi de realizare, da, veți afla și cu cine v-a înșelat și de ce v-a înșelat. Cumva simt aici pentru foarte mulți dintre voi că ați fost 4, nu doar 2. Relații complicate, cumpătarea, care acum se echilibrează. Puteți ieși din acest bucluc emoțional în care sunteți și face lumină. Cineva se îndreaptă către voi sau veștile acestea se îndreaptă către voi. Ce auziți voi aici vă vindecă și vă bucură. O persoană poate veni de la distanță. Persoana la care voi vă gândiți acum a căutat stabilitate. Dacă a plecat cu altcineva, cărțile ei spun și energia spune că nu este o bază solidă și că va exista și acolo o rupere, o încetare, o finalitate a acelei relații. Iată, soția și copilul sau bărbatul și copilul, da?
copiii. Este important să aveți grijă de copilul vostru interior, să vă vindecați. Și dacă aveți copii, de copiii voștri. Persoana aceasta va regreta foarte mult ce a făcut dacă a lăsat copiii în spate sau copiii voștri sunt cei care vă ancorează pe voi în realitate. Aici urmăriți steaua, aici mergeți către un drum bun care înflorește acum pentru voi. Cine poate veni către voi aici? 7 de cupe, voi veți decide cine vine către voi aici, voi, prin ceea ce veți emite, prin ceea ce veți gândi. 5 de cupe, 9 de monede. Poate să vină cineva care să vă facă să vă simțiți superbi sau poate să vină în fața voastră cineva care să vă aducă mai multe lacrimi. Două opțiuni, două drumuri. Și o singură cale, cea a sufletului, care are nevoie de armonie. Soarele. Ambele situații, ambele drumuri pe care voi le veți face sunt parte din evoluția voastră. De ce? Pentru că veți face un ocol până ajungeți la persoana potrivită. Mai treceți printr-o relație, nu funcționează nici aceasta și așa mai departe. Voi aveți în față 9 de monede, stabilitate emoțională, structură, dar trebuie să vă hotărâți să vedeți ce nu funcționează aici în viața voastră. Dacă nu a funcționat o relație, mergeți mai departe, nu mai rămâneți prinși în lacrimi, pentru că puteți avea aici, vedeți, se transformă situația și persoana la care voi vă gândiți acum se transformă. În primul rând, îi se topește orgoliu. Turnul îi dărâmă orgoliul, va traversa niște întâmplări care îl vor duce în 5 de cupe. Pentru că și persoana la care voi vă gândiți trebuie să se vindece. Văd aici interacțiuni dintre semne de foc, semne de pământ, semne de apă, semne de foc, semne de apă, semne de pământ. Acestea sunt foarte puternice. Evident că poate exista și aerul, dar apă și foc văd cel mai puternic aici ca legătură. Așa, mai voiam aici să spun că am văzut mai devreme, între timp am pus puțin pe pauză pentru că s-a trezit cea mică. Sunteți 4. Am menționat că sunteți 4, vedeți? Sunteți 4. Posibil să vă și cunoașteți, însă este aici important să luați aminte că și dacă vă conectați, există probabilitatea ca, dacă cineva iese dintr-un cuplu pentru voi, să se creeze un precedent. Tot 4. În egală măsură, dacă voi vă doriți ceva și chiar vă doriți acel ceva, cu 7 acestea de cupe, trebuie să luați o hotărâre. Aici am pene de păun, da, o coadă de păun sau cum are el. Iar păunul înseamnă și trufie. Cineva este foarte mândru, adică s-ar putea să existe un orgoliu aici care trebuie un pic domolit. Să nu vă impuneți cumva voința sau să aveți grijă ca persoana la care voi vă gândiți să nu aibă o voință prea de fier. De obicei, în Feng Shui, fierul este topit și devine apă. Deci, prin emoție, dacă cineva, nu știu, v-a greșit, să știți că vindecarea vouă în suflet vă va veni din iertare, prin emoție. Acolo unde cineva vă greșește, dacă turnați mai multă iubire peste, veți fi mult mai bine. Era o zicală. Dacă iert, nu înseamnă că și uit, doar că atunci când îmi amintesc, nu mă mai doare. Metalul naște apă. Exact aceasta este terminologia folosită în Feng Shui. Bun, pe planul material, 3 de cupe, 8 de bâte, transformarea, 7 de cupe. Se deblochează o situație foarte importantă pentru voi sau voi luați o hotărâre. Vi se eliberează calea către ceva ce vă doriți, către accesarea unui fond. Ce înseamnă fond pentru voi? Pentru unii de miliarde, pentru alții de câteva sute de lei sau câțiva euro, dar este ceva bun. Avem moartea, transformarea. Pentru unii dintre voi se transformă o discuție confuză, da? Deci ieșiți dintr-un blocaj, căpătați un sens, lucrurile
intră în armonie. Aici a fost cu 8 acesta de bâte o luptă. Pentru alții dintre voi plecați cu bucurie la un drum în străinătate sau vă relocați sau vă schimbați serviciu și apoi după ce faceți acest lucru cumva parcă stați cu un pic de teamă și nu știți cum va fi. Încercați să lăsați lucrurile să se construiască cărămidă peste cărămidă pentru că va fi mai favorabil vouă așa. Din nou, voi veți da tonul în această călătorie, situația se prezintă ca a fi una înfloritoare pentru voi, benefică pentru voi. Este important să vă folosiți intuiția, dar să luați lucrurile pas cu pas. Chakra de bază înseamnă cărămidă peste cărămidă, din aproape în aproape. Ei, nerăbdare, să văd, să înțeleg, să aflu. Superbă carte, iertați-mă. Asta înseamnă chakra 7, chakra 1, chakra de bază. Experiența mea, copilăria mea, cine sunt eu, cine m-am format eu să fiu, convingerile mele, îmi proiectează viitorul și stau pe verde. Dacă trăiesc din iubire, voi proiecta iubire. Dacă trăiesc cu frică, pentru că aici am păpădii, cred că sunt, deci părul meu se transformă în păpădii, grijile acestea îmi vor proiecta viitorul. Ce aleg? Iubirea sau grija? Regina de spade. Da, vreți să aflați niște vești pe planul financiar sau ați dorit să aflați niște vești pe planul financiar care au întârziat să apară, pentru că sunt foarte multe persoane implicate în această poveste sau pentru că această comunicare a fost greoaie. Dar cu 8 de bâte se deblochează comunicarea. Cred că o energie feminină vă va ajuta și va ajunge la o concluzie, însă acea energie feminină în acest moment traversează și ea la rândul ei niște provocări. Drept urmare, confuzie și ceață totală, dar a venit și asul de spade care spune că se eliberează situația, semnați niște documente, se clarifică acest labirint. Ați traversat cu siguranță o poveste complicată, multă presiune, la nivel mental, multe gânduri, multe provocări, dar care se termină. Acum, ajung la o finalitate favorabilă și aveți 3 de cupe, vă bucurați. Conversație. O comunicare vă deblochează pe voi aici sau voi trebuie să faceți un follow-up. Dacă aveți vreo neclaritate la serviciu sau vreo provocare, mergeți și vorbiți. Vorbiți cu un superior, vorbiți cu cei pe care îi considerați voi inabordabil, pentru că la ei este rezolvarea. Uniune, reuniune, multe ședințe, multă discuție, multă vorbă. Cred că vi s-au promis multe și s-au făcut puține. Este foarte de înțeles, pentru că Marte, planeta acțiunii, a fost o foarte lungă perioadă de timp în Gemeni, dar în curând, în martie, pe la sfârșit, intră în Rac. Apa este mai stabilă ca aerul, apa se mulează și se adaptează. Fica apa, adaptează-te, este nevoie să te adaptezi aici, să ai o conversație cu cineva, să ceri o audiență, o întrevedere, justificat, documentat, în primul rând documentat, fapte și dovezi și lucrurile se lămuresc. Pe plan emoțional, te grăbești către un început, te grăbești către o soluție. Faci niște planuri aici, faceți niște planuri aici pentru că vă doriți cu nerăbdare ceva. Acest ceva este bun, da? Sunteți cu ochii pe rezultat, pe un nou început stabil. Vreți să știți odată dacă stânga sau dacă dreapta. Important este să planificați bine acum, pentru că aveți niște date aici de luat în calcul și să știți pe ce vă bazați.
5 de spade spune conflict mental, foarte mult conflict mental, foarte multe discuții inutile, iar pajul de spade este o intenție să discutăm, este o dorință de a conversa. Dorința aceasta a voastră pe care o aveți să conversați cu cineva s-ar putea să vă facă mai mult rău decât bine. Atunci luați în calcul exact ce vreți, ce vă doriți, gândiți-vă pro, contra, măi, și ce aflu dacă. Pentru că voi aici cu elementul săbii încercați spade să aflați ceva. Dar nu vedeți mai departe, nu vedeți faptul că aici este un nou început. Aveți un as de monede. V-ar liniști acum, așa la nivel emoțional, ceva ce are legătură cu finanțele voastre. Acest lucru v-ar calma. 2 de bâte. Cavalerul de spade, un progres, o discuție pe care dacă o aveți ar putea să vă tulbure mai mult decât să vă liniștească. Pajul de cupe, dacă voi vă gândiți aici emoțional sau vă neliniștește ceva și are legătură cu relația voastră, unul dintre voi este mai superficial, celălalt dintre voi este mai profund. Unul este axat mai pe treaba lui, celălalt mai pe cuplu. Nu prea vă întâlniți acolo în idei. Regele de monede. Da, niște vești buni pe partea financiară vă vor face să vă simțiți bine. Știți cum e, dacă burtica e fericită, inima e fericită, pentru că așa e, ăsta e adevărul. Vine aici asul de spade și vine și asul de monede. Uite, îmi merge bine, îmi găsesc alinarea, mă liniștesc puțin, este în regulă. Aici am moartea care a apărut și acolo, transformarea și 9 de monede, iată, cel din prima parte a etalării, 9 de monede. Singuri vă bucurați, singuri veți reuși la serviciu, singuri vă puteți aduce vouă o bucurie. Pajul de spade. Se repetă pajul de spade. S-ar putea unii dintre voi să aveți aici conflicte emoționale cu un copil sau cu ai voștri copii. Sau persoana la care voi vă gândiți să fie imatură sau să se fi purtat imatur. Sau pur și simplu să vă ruleze în minte cuvintele, ce a spus, ce a făcut, ce a spus, ce a făcut. Este important să treceți peste, să vă luați inima în din și să treceți peste, să nu mai stați. Uite, asta însemna am răbdare, rămân aici prins captiv în acest conflict interior. Sunt o victimă sau uite ce mi s-a întâmplat. Vorbesc cu toți prietenii mei, uite ce mi s-a întâmplat. Să știți că prietenii, când noi avem câte un conflict din acesta, nu ne ajută de fapt prin faptul că ne ascultă. Adică, da, ei ne ajută, dar în egală măsură ne și susțin trauma, fără să o facă voit, evident. Adică cineva care te ascultă și tu tot plângi acolo despre ceva, îți susține, hrănește involuntar acel egregor nefavorabil energetic. 6 de bâte. Ne ridicăm, ne spălăm pe față și asul de bâte. Deci au ieșit deja, ia uite, 8 de spade, lumea. Se închide această chestie. Da, există aici un soi de conexiune din aceasta în plan subtil între voi și persoana voastră iubită. Nu comunicați sau dacă comunicați, lucrurile merg puțin pe dos din cauze financiare care se vor debloca. Aici trebuie reaprinsă flacăra. Dacă sunteți căsătoriți, trebuie reaprinsă flacăra sau altfel nu cântă muzica, nu e bucurie, nu e plăcere în nicio direcție. Această carte, Lumea, aduce și un nou început, dar ține cont de trecut, da? Trebuie schimbat tonul. Hai să ne bucurăm mai mult de viață, hai să facem și ce ne place. Dacă nu comunicați cu persoana iubită, atunci există o, cum să o denumim? O țeavă energetică, un cordon energetic prin care voi vă conectați. Iar prin acel cordon energetic se transmite foarte multă pasiune, vibrație la nivel așa sexual, atracție din aceea, știți, intensă, visați, pești,
în vis. Neptun este în Pești, acolo Neptun creează niște scenarii ui. Da? 6 de bâte, succesul. Rezolvați. Să ieșiți din balaurii aceștia. Rezolvați. Vă reveniți, se energizează un pic vibrația, vă recăpătați așa un pic starea de bine. Ia să vedem aici. Uite, să mai pun câte o carte pe astea de sus. Observatorul. 9 de bâte. Mi-e frică de viitor. Ce înflorește? Împăratul. Vă puteți reveni. Dacă îndepărtați frica. Spiritul florilor. Steaua. Sunteți ajutați, împinși de univers pe drumul vostru. Călătoria cu faetonul. Sunteți pe drumul vostru. Cântecul de leagăn, 10 de spade. Voi dați tonul. V-am spus mai devreme fără să văd cartea. Voi dați tonul dacă o luați de la început, într-o vibrație scăzută sau într-una ridicată, dacă înțelegeți traumele mentale. Totul este în subconștient. Ăsta este subconștientul. Cu anii de acum, cu experiența de acum, înțeleg ce a fost cândva. După ce am trecut prin anumite lucruri. Ce observ aici? Ce cu cartea asta care are acest sens de predestinare? 8 de spade. Închisoarea mentală mi-o cauzez eu îmi blochez singur iubirea adevărată, așa cum o vreau eu, să fiu și eu liniștit la casa mea, să-mi văd de drumul meu. Închisoarea aceasta mentală este matrixul minții. Mintea controlată de frecvențe joase care nu ne permite să ne iubim. Apa cosmică. Fiți ca apa. Adaptați-vă puțin, luați lucrurile exact așa cum sunt. Apa trece, pietrele rămân, nu? Fiți ca apa. Mergeți ușor prin viață. Înțelegeți și treceți mai departe. Hiena, supraviețuire. Și înghețul. Sprijinul divin că ies de aici, călătoria, iată, unii dintre voi veți călătorii, aveți nevoie de bani pentru o întrunire, pentru o revedere cu familia, veți obține aceste lucruri, asul de spade poate fi chiar și un bilet de avion sau orice document care să vă permită să călătoriți. Iubire, v-am spus, turnați iubire acolo unde vedeți că ceva nu este în regulă. Turnați iubire. Puneți iertare, pentru că așa scăpați de durere. Călătoria, o realizare, o trezire profundă spirituală la adevărata putere, la valoarea noastră intrinsecă, la chintesența noastră divină. Cheia 6, iată, este în armonie. Îndrăgostiți, am de făcut o alegere. Iar aici am tras tot alfabetul. Hai că am făcut treabă. Stați așa că imediat le descifrăm. Avem inițialele G, foarte puternic G. Uite, avem aici o glumă, poate fi. Am vis. Lucrurile astea care vi se întâmplă neplăcute în viață, să știți că sunt acorduri date de noi prin planurile astrale pe unde bântuie niște mizerii. Mă gândesc dacă să vorbesc despre asta sau nu. Nu este vina voastră. Aveți de-a face cu cineva care este sportiv sau, nu știu, uite, hockey, ceva, un antrenor, ceva de genul acesta, cap, uite, cupa. Aveți de-a face cu cineva foarte competitiv. Voi veți câștiga ceva foarte important în următorul interval de timp, în funcție de voi, cât de repede materializați. Sim, uite, primiți un mesaj. Sim.
de la un vecin. Poate aveți legătură cu cineva care este aproape de casă sau sunteți colegi de serviciu. Sau are legătură cu serviciul vostru. Up. Cineva stă treaz noaptea și se gândește la voi. Poate cineva din sud-vest, vest, poate vă spune ceva acest... Da, iată, sud-vest. Poate are legătură cu voi, indiferent de țara în care sunteți, da? Eu vorbesc pe limba mea aici, traduc prin procesorul meu mental. Deci inițialele X, G, J, S, C, U, P, V, I, M. Aveți grijă la răceli. Nu văzut ce am citit aici. Astea sunt poznașă. Asta sunt. Lichide. Aveți nevoie de foarte multe lichide. Medical vorbind, aveți grijă la coagularea sângelui. Este foarte îngroșat. Un prieten. O veste de la un prieten sau o veste despre un prieten vă surprinde. Atenție la gaze, atenție la ce respirați, atenție la toxine, la substanțe toxice, atenție la aparatul respirator. PS, cineva mai vrea să vă spună ceva, cineva tot timpul vrea să aibă ultimul cuvânt. Cineva va reveni, mi-a fost ceva și vă va spune ceva. Dor, uite, mi-a fost dor. Cineva se joacă. Să fiți cu ochii mari, da? Pentru că cineva s-ar putea să se joace cu voi. Uite, dacă ar fi să o luăm așa în engleză, SP înseamnă specific person, deci persoana la care voi vă gândiți. Cuvinte. Nu înțelegeți nimic, iar dacă așteptați neapărat ceva de la cineva, deci sunt mai multe scenarii, da? Cuvintele acelea întârzie să apară și asta trebuie să se întâmple. Să întârzie să apară pentru unii dintre voi, pentru că dacă ați afla, ați schimba linia temporală și nu asta trebuie să se întâmple. Cineva este persoană publică, vă uitați aici și cineva este persoană publică, posibil să lucreze în instituții de stat, guvern, etc. Și cam atât. Că mă lungesc iarăși. Vă mulțumesc tare mult, să fiți bine. Introducerea am făcut-o pentru cei care comentează aiurea, nu pentru toată lumea. Vă știu, mă știți, ne știm. Dacă nu aveți nimic să-mi spuneți, este ok. Dacă aveți ceva să-mi spuneți, spuneți-mi, dar nu pierdeți timpul. Dacă criticați inteligent, ca să mă provocați, să ne dezvoltăm împreună, nu ca să ne pierdem timpul. Vă mulțumesc tare mult, să fiți iubiți. Pa, pa!